Activitatea de astăzi e să acoperim bijuteria asta mică. Și avem un tablă de la Vilca, mat. Deci Vilca Classic, fabricată pe 22/10/2025, da? 0,5 mm. Prefer să pun tablă groasă, pentru că la orice montaj, dacă e din aia subțire, riști să îi faci, să boțești. Și apoi se vede ca naiba pe casă. Începem cu montajul cârligilor, dar o să vă explic cum le dai o panta la cârlige, pentru că am aici undeva la 5 metri și poți vei, te rog, și vreau să duc apa în zona asta, iar de aici o să trec cu un burlan pe deasupra și nu o să fie țiganel, o să vedeți cum o să arate. Mă duc în celălalt ca să duc apa în spate, să nu stea apa pe aici prin zonă. Ține telefonul, te rog. Așa, și primul lucru care îl fac, ele din fabrică nu vin perfecte toate. E diferență de 1 mm, 2 mm. Îmi iau o măsură. Panta cum o dau? La 5 metri, eu așa consider, nu mă întrebați de ce, pot să vă și argumentez, da? O să-i dau un 2,5 pantă, deci am tras o linie dreaptă și a doua metra cu panta. Și o să fie ceva de genul. Și o să le numerotez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Și acum le luăm pe fiecare. Vedem aici unde este dunga, da? Luăm un doitorul. Îmi pun la semn. Aici, pe prima. Așa, și un 2. Deci un 2 numai atât? O să vă zic imediat. Prima, o să fie în a doua. Așa le îndoim toate. De-aia e bine să fie numerotate. Dacă să nu lungesc clipul, hai să le fac și pe astea și după aia explic. Deci merg exact după dunga care am dat-o eu a doua. Când se observă aici un opritor, pentru că e în funcție de panta care se dă, el îmi oprește aici. Deci am acoperit asta ca să nu se vadă reclama, să zică, uite mă cu ce face ăsta, că e foarte scump sărăcia asta. Așa, așa cum mergem sus. Cât se arăt numai. Deci am îndoit numai atât, pentru că panta este foarte abruptă, iar eu trebuie să-mi pun într-așa fel cârligul și cumpăra mea să-mi dea așa ceva de genul. Să-mi vină drept, să nu-mi dea apa peste șgheap sau... Așa, ceva de genul. Da? Iar eu când pun aici, în punctul ăsta și aici pe mijloc, da? Îmi dă perfect un boloboc. Acum o să sap aici să-mi vină cârligul băgat în uleaț, da? După care scoatem folia să vină în șgheap frumos, punem șgheaburile, capacele, șorțul de șgheap, dar pe parcurs o să mai explic. Atât deocamdată.